Hei, salut și bine găsit la un episod. Astăzi suntem pe un nou joculeț care abia astăzi mi l-am instalat. Și da, hai să băgăm un mare joc pe asta. Abia astăzi mi l-am instalat, nu joc așa de bine. Puteți vedea și voi. Sunt praf. Sunt cam praf pe lângă cum jocă ceilalți. 15, ok. Haide. Nu. Ok. Oricum nu mi în scorul. Ok, bro, mi-e un pic cam greu. Este 14 secunde. Hai că e ok. Top 14. Ba, eu zic că este destul de ok pentru prima oară când joc. Am văzut și pe TikTok cum joacă ăștia. Și știu că trebuie să te uiți în stânga și în dreapta ca să îți faci viteza mai mare. Ok. Ok, next boost case. Nu știu ce e. O panda din sală pe Buster. Ok, hai că e scurtă reclamă. Nu știu ce chestia asta. Abia acum o jumătate de oră cred că mi-am instalat jocul. M-am jucat așa un pic. Vreo 10-15 minute și nu. Eu joc acum cu 3 degete, că mi-e super ușor așa, dar greu-i. Wow! Nu cred. Nu știu ce să stea cu Silver și așa. Băi, ok jocul, dar nu prea e de mine, adică nu-mi place extrem de mult. Adică îmi place cât de cât, dar nu e preferatul meu joc chiar. A preferatul meu joc e Brawl Stars. Du-te, bă! Hai să zicem, stați un picuț. Hai să jucăm și niște Clash. Hai că revin cu niște Clash, dar v-am jucat 2v2 pentru că n-am prea bun net și să nu am lag. Ok, hai că am revenit.
Puteți intra și voi la mine aici în clan. O să cer horda. Eu cred că nu o să ne jucăm pe party, deoarece am băgat eu un meci și puteți vedea deja ce lag am. Deci nu, o să ne jucăm cu boții, ăsta e deck-ul meu. Legendara asta mi-a picat de la 1950 de trofei din Legendary chest-ul ăla și asta din Mega Lightning Chest de la Quest. Puteți vedea și voi că deja am lag. What? Mi s-a blocat. În fine. Mamă, bă, pai mere netul ăsta, zici că nu mere, bă, să mor tu. Oricum o să ne jucăm cu bot. Intrați la mine în clan dacă vreți. Forța Ro. Ok, revin când intră că... Ok, că ne-am băgat la un meci cu bot. Cu un bot, adică că nu-s doi. Eu tot timpul încep cu o carte aici, din spate. Bă, dar du-te, bă, că știu și eu că am lag. Încep cu ceva așa ca să îmi vină următoarea carte. Știu, 100%. Deci nu te cred, bă. Știam că o să pună goblini, ca și fac boții, pun numai goblini, că asta nu mai știu, să pună goblini, bă, în atac, știi? Că asta ar și fi bine, să pui goblini în atac, că să știa boți. Și nici nu știu să joace. Boții sare. Bă, de ce are șanse să mă bată botul ăsta? Că e cel mai mare bot ever. Dă-l naibilor de bot handicapat. Adică mă ce dă la Lumberjack-ul ăla. E gata Giant-ul. Hai să punem un balon aici. Și cred că după mai băgăm un meci de training camp și după nu ne mai jucăm. Închidem și noi episodul, adică. Ăla-i luat. Și ăsta-i luat. Are cărțile de level exact ca mine, asta e. Și acum pune Spear Gobzi. Ok, bro, nu e pus. Și dacă îi pune, nu fac nimic, că Baby Dragon-ul ăsta îi dă un hit morți. Și după voi face un deck cu Walking Gish, numai voi face fără să filmez, că na. Dar voi face... Adică hai că fac cu filmat, numai sper să n-alag. Și cred că îmi dau deja seama. Ok, pe o să-l punem pe slot 5. Hai și Furnace. Minion. Mega Minion. Acum apun cu ochii închiși. Lumber. Fireball. Valkyrie, bine. Asta, hai să-i... Nu-i dau. Flying Machine. Nu prea îmi place, dar e ok. Bă, nu prea eu. Na, mama, Skeleton Barrel și Flying Machine. Skeleton Barrel chiar îmi place ok, dar cu Flying Machine aici e capul meu. După ce o să mai cresc, poate dau la cineva contul ăsta, că nu o să fiu arena 11 sau arena 13, de fapt Challenger 1 sau ceva. Vedem, că eu nu mă prea joc Clash, oricum. Punem un Skeleton Barrel cu o Valkyrie. Nu a fost chiar cea mai bună idee să pun Skeleton Barrel-ul. Adică, bă, da, a fost destul de ok ideea. Mi-am dat ceva damage. Nu glumă, cred că aproape... Da, i-am luat turnul. Cu un Skeleton Barrel și cu niște Valkyrie. Și ăla s-o și apăra cu niște goblini, deci... Super easy.
cred că fac o greșeală, dar nu o las. După poate să fac și un episod cum joc cu meci de Fortnite, dar să nu vă așteptați că joc prea bine. Eu nu joc așa bine în general și să pun și telefonul cumva să filmez, o să joc și mai praf, deci nu vă așteptați să fiu mare bun. Cred că o să mă bată un bot, sincer, dacă pot să fiu bine, nici chiar. Numai o să-mi dai mult damage. E destul de ok combinația Skeleton Barrel și Valkyrie, mie îmi place. Acum puntat că nu mai are nicio șansă la asta. Da, l-am bage cu ăla, dă un damage fai de cam nu. Bă, sincer, hai să mai jucăm un match, tot cu carduri de astea legate la ochi. Cannon, nașpa. Minion, nașpa. Hai că nu, nașpa, minion îmi plac. Mega minion, pe bune. Mini P.E.K.K.A. Arrows. Băi, prea 3.6, tecul meu normal e 3.8, înainte mi era 3.5, că în loc de minion horde aveam minionii, care îți dă 3 elixir. Ok, ăsta și... Bă, mere, adică nu chiar așa de rău, dar totuși e destul de rău. Mai ales la arena care se... Dark Prince-ul aveam în loc de Lumberjack înainte. Da, mă. Spunem unde să ne apărăm dacă pune ceva tank sau ceva. Și un muschetier în spate. Și un Dark Prince pe partea asta. Cu un P.E.K.K.A pe care să-l împingă. Bine, hai că dăm P.E.K.K.A, e bine. Hai că nu trebuia să dea în Dark Prince, care are mai multă viață, sincer. Dar oricum e gata. Dă un hit. Bine, bă. Hai că dat un hit, e ok. Ok. Un Dark Prince aici să tancheze. Nu cred. Bine, bă, a rămas în viață muschetira. Bine, hai cu dat. Pe bune. Arrow și Fireball nu le prea înainte foloseam Fireball-ul mai când eram în 5-6 pe acolo. Și era foarte OP, dar acum nu mai prea. Ok, păi cam atât și cu acest episod. Eu sper că vă plăcut. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe dacă n-ați făcut-o până acum și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!